Mă adresez dumneavoastră în această zi în calitate de cunoscător al fenomenului și pot să spun că, dincolo de cuvinte și expresii vulgare care deranjează doar pe cei ce nu văd în depărtare, e adevărul despre tot, ci doare. De la golani la politic, de la sex la credință și de la violență la suferință, doare. Doare pentru că e vorba despre noi. Despre ei, acum că au la dispoziție tehnologia pentru a-și transmite mesajul nealterat de limitele impuse de societate, direct către mase, cred că au devenit prea mari să ardă în atmosferă, prea de stradă să cadă și, ca niște bucăți imense de piatră și gheață, vor lovi cu o forță de neimaginat și cu consecințe devastatoare, pe care le vom simți cu toții în anii ce vor urma. Doamnelor și domnilor, cea mai tare trupă! Mă adresez dumneavoastră în această zi în calitate de cunoscător al fenomenului și pot să spun că, dincolo de cuvinte și expresii vulgare care deranjează doar pe cei ce nu văd în depărtare, e adevărul despre tot, ci doare.